vaca? Gabriela, cum faci vaca? Gabriela, cum faci vaca? Dar pisica? Miau. Nu, pisica cum faci? Miau. Miau, dar calul? Miau. Dar elicopterul? Dar porcul? Dar maimuța? Maimuța cum faci? Maimuța? Dar ariciu? Arici cum faci? Așa, așa. Dar avionul cum face? Dar elicopterul? Elicopterul, așa. Așa. Dar cocoșul cum face? Așa, bravo. Dar puișorul? Puișorul cum face? Puișorul. Dar găina? Găina cum face? Cotcodac. Cotcodac. Dar hipopotamul cum face? Cum faci? Dar Robert, cum plânge Robert? Dar Gabriela îmblă la grădiniță? Cu cine îmblă Gabriela la grădiniță? Da, și încă cu cine? Da, și cu Cătălina. Cine îmblă Gabriela la grădiniță? Cine mai este la grădiniță? Cătălina, bravo. Și încă cine? Cristianu, bravo. Și încă cine? Lavine. Și Ciprian, bravo. Și Lavine. Lavine. Dar cum o cheamă pe educatoare? Bine, Ticanis. Cala. Ce faci, Gabriela? Dar cum te cheamă? Gabriela, bravo, bravo, bravo. Poselene? Bravo! Gabriela, dar cum faci cățelul? Dar cum faci gâsca? Bravo! Dar cum face rața? Dar ursul cum face? Dar Albina cum face? Dar pasărea cum face pasărea? Dar hipopotamul cum face? Cum face leu, Gabriela? Wow! Ce? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Gabriela, Iasu! Iasu, Iasas, Calimera! Calimera, bună seara! Bună seara! Hai tare spune, bună seara! Pronto, bunica, pronto! Hai uite la mama, ia Gabriela, ia! Pronto! Pronto, bună seara! Bună seara! Ce faci? Gabriela! Ce faci? Bine! Dar întreabă, ce faci, bunica? Ce faci, bunica? Cala, cala. Efharisto. Efharisto. Mulțumesc. Mulțumesc. Bomboană. Nu-i bomboană. Tu ai mâncat bomboană. Ajunge.